Salutare și bine ați venit la un nou videoclip cu NASCAR Races. Se pare că avem o altă mașină. Asta este abilitatea. Aha, deci LOL. Am pus două mașini la perete. Oh, bine mă băiatule anos. Ăștia se atacă între ei, văd. Am profitat oarecum de împrejurimi. Sunt cam periculoase semnele alea de întrebare. Oh, bun, rozbunit. Are logică, aici faci drifturi și trebuie să-ți menții teza mare și de aia e bine să iei rost de aia. Uai, te capul dacă era de aia care exploda. Nasol. Aici are și strep. Ăla a activat o abilitate ceva. Ăla, am pierdut nosul. Da, na. Congratulations. Sunt pe locul 1, cred și de aia. Am și bine. Nu o să-l păstrez că nu prea se poate face rost de foarte mult. Aici cam n-o să puțin, trebuie să ai ceva dexteritate, control ca să avansezi. Destul de complicat mapa asta. Bă, nici așa n-am reușit să iau, ești nebun. Cu această mașină care nu are foarte multe abilități așa, adică să am aici trebuie speed și abilități care să doboare inamicul. Hai, poate nos. Bine m-a fost nos. Luăm și roțile astea bune. Bomba, mătii! Uai, de capul meu cum m-a bubuit bomba aia. Dar cine a pus-o? Bine mă, puiule, bine mă!